Și acum îl invit să ia cuvântul pe cel care, probabil dintre noi, a muncit cel mai mult ca să se organizeze această conferință la nivel înalt, Radu Vlad, de la WWF. Ți aparține microfon. Numele meu este Radu Vlad, sunt coordonatorul programelor forestiere pentru Asociația WWF România, o asociație de mediu care de peste 20 de ani derulează proiecte la nivel local, național și regional pentru promovarea unui management forestier responsabil. Deci avem o experiență relevantă, cunoaștem destul de bine care sunt provocările și care sunt punctele tare ale silviculturii în această regiune. Am venit astăzi în fața dumneavoastră să vă împărtășesc din experiența noastră, ca o pledoarie pentru o finanțare adecvată, pentru o finanțare echitabilă și predictibilă pentru păduri privite ca un sector strategic la nivel european, pentru îndeplinirea unui viitor sustenabil la nivel european, direct proporțională cu eforturile și cu aspirațiile pe care le avem de la păduri. Așadar, ce putem să vă spunem? După 20 de ani de muncă în conservarea pădurilor, vedem adesea că societatea privește pădurea ca pe un rezervor nesfârșit, un izvor nesecat de resurse, de servicii ecosistemice. Da, este un interes legitim. Da, dreptul la un mediu curat este un drept constituțional. Însă, din păcate, vedem prea adesea că aceste servicii sunt luate de-a gata. Nu se conștientizează și nu se recunoaște efortul care este în spatele gestionării pădurilor. Vedem, deci, pe de o parte, multe așteptări legitime și diverse, iar pe de altă parte, din păcate, observăm că societatea în ansamblul ei dă mult prea puțin înapoi pădurii. După 20 de ani de muncă pentru o gestionare durabilă a arilor protejate, vedem încă sentimente de excludere și de diviziune în rândul comunităților locale, în loc să vedem unitate și consens. Ori noi am înțeles că acest lucru se datorează faptului că nu există mecanisme de compensare justă pentru proprietari, vedem că nu există mecanisme adecvate care să asigure tranziție justă pentru comunitățile locale care depind de aceste resurse. De asemenea, am înțeles, dacă privim spre nivelul de implementare a legislației, s-a amintit adineauri, un aspect problematic atunci când ai standarde înalte, cum spunea și domnul profesor adineauri. Înțelegem, deci, că nu se poate realiza doar prin impuneri, doar printr-un sistem de comandă și control. Fără un sprijin real și echitabil, obiectivele noastre comune nu vor putea fi îndeplinite în mod durabil. Am povestit de obiective comune și cu toții știm că nu există o politică forestieră comună la nivel european. Însă, pe de altă parte, avem un întreg set de politici, de regulamente și obligații care au un impact direct asupra pădurilor. Avem multe așteptări legitime și vitale de la păduri, fie că discutăm de reziliență climatică, de biodiversitate, de combaterea hazardelor naturale, bioeconomie circulară, s-a menționat și adineauri, dezvoltare rurală sau chiar identitatea comunităților locale. Toate aceste deziderate au în centrul lor pădurea. Toate aceste deziderate se sprijină pe eforturile de gestionare durabilă a pădurilor. Iată de ce credem că într-o Europă unită, provocările comune trebuie susținute prin activități colective la nivel european, prin eforturi coordonate pentru a asigura un răspuns mai puternic, mai coerent și mai durabil. Dacă privim spre viitor, spre obiectivele pentru protecția biodiversității, avem o serie de ambiții la nivel european, cum ar fi extinderea rețelei de arii protejate la 10%, până la 10% din suprafață trebuie să fie zonă de strictă protecție și protecția tuturor
pădurilor primare și multiseculare de tip old growth forest. Este extraordinar ceea ce ne propunem, însă am dat doar ca timpul de exemplu, pentru că aici discutăm de restricții, de ce este nevoie de o susținere echitabilă la nivel european. O analiză spațială a pădurilor în suprapunere peste rețeaua de arii protejate ne relevă încă o dată că pădurile sunt în centrul eforturilor de conservare. Peste 60% din suprafața rețelei de arii protejate în România sunt reprezentate de păduri. Fie că discutăm de păduri ca fond forestier, fie că discutăm de peisaje silvopastorale sau de păduri pariene. La nivel european, acest procent este peste 50%, deci este absolut relevant. Aș mai vrea, doar ca și context, să înțelegem că pădurile în România sunt în majoritate privată, deci statul are sub 50% din aceste păduri. Efortul de conservare al pădurilor, da, în centrul acestor eforturi de conservare, rezidă nu doar din această pondere majoritară pe care o au pădurile vis-a-vis de categoriile de folosință. Ea rezidă și din diferențierea regimului de protecție strictă. Astfel, dacă pentru pășuni, fânețe, în general pentru pajiști, avem un management activ care tocmai trebuie să susțină starea favorabilă de conservare, pentru că în principal discutăm de pajiști secundare, pentru păduri, regimul de protecție strictă înseamnă excluderea intervențiilor în scop comercial și înseamnă în principal, cum se spune în exemplu, left essentially undisturbed, adică ne îndreptăm către o protecție cu adevărat strictă. Asta este, în câteva cuvinte, contextul despre ceea ce impunem și iarăși revin la experiența, da, ce am înțeles noi din acest proces. Sustenabilitatea desemnării acestor zone de protecție strictă este condiționată de un proces echitabil și inclusiv, asigurând că nicio persoană sau regiune nu este lăsată în urmă. Deci este nevoie, pe de o parte, de măsuri, de mecanisme de compensatorii pentru proprietari, pe de altă parte este de mecanisme adecvate care să susțină o tranziție justă pentru comunitățile locale dependente de pădure. Deci nu este suficient doar compensarea pierderilor proprietarilor. Este nevoie să susținem aspirațiile comunităților locale, pentru că bunăstarea lor este generată de lanțurile valorice verticale de valorificare și procesare a resurselor naturale. Trebuie deci să avem investiții în diversificarea bioeconomiei, trebuie să avem investiții în soluții bazate pe natură pentru a genera o alternativă de creștere economică durabilă a comunităților locale. Dacă nu vom reuși să asigurăm și să demonstrăm că se poate conservarea naturii și dezvoltarea durabilă a comunităților locale, nu credem că avem o soluție viabilă pe termen lung. Am vorbit de restricții, acum aș vrea să vă ilustrez și aspectele care necesită măsuri proactive. Reziliența climatică și adaptarea la schimbările climatice ne privesc pe noi pe toți. Pentru asta este nevoie de măsuri eficiente pentru restaurarea naturii și aici avem un regulament în care țările trebuie să vină cu o asumare relevantă, ceea ce ne dorim și de la România și ne dorim la nivel european, ca să fie o viabilitate ecologică. Sunt nevoie de măsuri, de integrarea măsurilor de adaptare la schimbările climatice în managementul forestier și, în ultimul rând, este nevoie să promovăm practici mai apropiate de natură. Este greu de crezut că poți să ceri și să ai mari așteptări și ambiții ca cineva să facă ceva dacă nu este sprijinit. Și aici, cu titlul de exemplu, e nevoie de măsuri proactive, un plus de energie, un plus de cunoaștere, un plus de capacitate, un plus de resurse. Cine să susțină aceste eforturi? Mecanismele sunt simple. Ca un exemplu, o silvicultură mai apropiată de natură înseamnă pierderi și costuri. Pierderile
și costurile se reflectă în prețul lemnului. Lemnul și produsele din lemn sunt introduse pe o piață comună, pe o piață concurențială la nivel mondial. Deci problema care se pune e cum reușim să ridicăm aceste ambiții într-un mod constructiv. În același timp să asigurăm viabilitatea economică, care este, legile economice sunt foarte dure. Este o întrebare. De asemenea, înțelegem că nu există la nivel european o uniformitate în ceea ce privește distribuția valorilor de conservare critice? Nu este o uniformitate nici în ceea ce privește eforturile asumate prin legislația națională. De aceea considerăm că, spre exemplu, principiul adiționalității, adică faptul că nu ești eligibil la finanțare decât pentru acțiunile ce exced prevederile legislației naționale, este o măsură contraproductivă care riscă să conducă la o cursă către relaxarea standardelor naționale, după ce în legislația națională s-a câștigat cu greu această experiență, o experiență pe care a vorbit adineauri și domnul profesor. Iată de ce, încă o dată, aceste eforturi trebuie susținute printr-o responsabilitate comună, o solidaritate, dacă vreți, pentru oameni și natură, pentru bunăstarea noastră a Europei. Și asta presupune eforturi coordonate la nivel european pentru un răspuns mai solid, mai coerent, un răspuns durabil. În concluzie, da? Managementul forestier, având în vedere importanța pădurilor pentru un viitor durabil în Europa, considerăm că pădurile și managementul forestier ar trebui să fie recunoscut ca un sector strategic. Iar nevoile pentru susținerea acestui sector trebuie integrate încă de la început în procesul de planificare bugetară. Mai puțin interesează, în discuțiile de astăzi, care va fi acel vector. Important este să avem o garantare a alocării financiare, un sprijin adecvat și dedicat pentru susținerea acestor obiective. Cât, cum, trebuie bazat pe indicatori care să reflecte efortul de conservare și indicatorii de performanță pe care îi îndeplinim. Fie că privim spre orientări strategice precum protecția și restaurarea pădurilor, fie că privim către cercetare, inovare, monitorizare, s-a povestit un cuvânt cheie, creșterea competitivității, dezvoltarea unei bioeconomii circulare și, în definitiv, o creștere economică durabilă. Eu vă mulțumesc și, în final, aș vrea să vă transmit totuși un îndemn în care noi credem și ne ghidăm întreaga noastră activitate și speranța pentru viitor. Împreună este posibil. Vă mulțumim pentru participare și sper că este un prim pas în ceea ce ne dorim. Va fi un proces lung de acum până când să vedem aceste obiective realizate. Vă mulțumesc foarte mult! Și noi mulțumim, Radu.